Salutare lume, eu sunt Ovi cu prietenul meu Vali, o să filmăm un gameplay de CS. În serverul o să vi lăsăm în descriere și pornim. Tocmai când dădui și eu să mă joc, se schimbă mapa. Vali, prezintă-te și tu, nu fi nesimțit. Eu sunt Vali, pe cantă zis anonimic. Bad Blood. Oprește-ți muzica. Ei, mouse-ul meu e cam prost, scuzați asta. L-am cam fărâmat. Uite, ce lag! Ce sunt? Da, serverul o să vi lăsăm în descriere. Uite mă, ce prost! Ce bine se mișcă teroristul. Inișor. Ajung la Tero. Sunt și eu pe aproape. O să la ziduri. Așa, nu cade. Nu cade. Trecem de ultimul zid. Bine, bă, sunt primul. Am căzut. Da. Jucai astăzi pe... Nu mai face reclamă. Ha? Nu mai face reclamă. Ce mă? Nu mai face reclamă și fă și tu căștile alea mai bune. Nu mai facem. Nu mai face reclamă la alte servere. Adică poți să faci. N-am nimic împotrivă. Păi nu mai facem video. Bă, eu zic, nu zise asta și video încă e pornit. Mamă, iar facem de la cap. Nu, mă. Continuăm video odată ce l-am făcut, îl continuăm. Uitați țiganii cum se duc pe această mapă Bad Blood V2 numit. Ce lag! LOL! Vali, punem pariu că acum nu mai mor. Hai să te... Ovi, Da. hai să-l punem oamenilor, că pentru noi să jucăm pe acest server pe YouTube e o plăcere. Păi de ce am mai jucat? What? De fapt, pentru tine o orice server. Dar mai ales Se numește Deadrun. Uite mă cum cad. Așa, video următor o să fie cu Metin 2 Craiova. Atunci o să vă lăsăm site-ul în descriere. Este foarte greu de găsit, cum s-ar spune. Nu, am căzut. Pe Metin 2, pe acel Metin o să vă arătăm cum ar fi o prezentare împreunată cu duelele. Nu prea mi iese pe această mapă. bă, E, care este Oltenia? păi te rupeam. Luai 500 și ceva de tămâi. Așa dau și eu cu AVP-ul. Cum? Cu AVP-ul așa dau și eu. Bă, eu nu pot. Bă, ce? Ok. Cred că aici se va încheia. Pe noi omoară terorist. Ok, dar vezi că Vezi sunt, că eu sunt nou suel. Stai așa ca să știi. sunt Ovi. Bad Blood.
Du-te mă și tu, ce lag pe mine. Gata, frate. Ne. Cred că aici se va încheia acest video. O să mai facem videouri, nu neapărat cu CS. Dacă vreți să mai facem alte gameplay-uri, ne lăsați comentarii pe YouTube. Bună ziua, lume!